Bă, dar dacă există extraterestri pe pământul ăsta, Ce întrebi acum? nu, hai să încep. Puteai să întrebi asta Hai să înainte începem. să te registrezi. Eu sunt primul. Eu sunt primul. N-am uit. Septi, nu te auzi, îți moare netul. Auzi? Da, acum. Doamne, de ce pula mea nu mai omorât? Ei, nu jura că după aceea ăștia îmi dau de monetari sau căcat. Cine a murit? O murit mafioze. de acolo. A murit tryhard-ul ăsta care are 20 de morți. Să vedem, moare? Aia, ori ăsta, ori sunt eu. Moare, Ori ăsta, ori sunt eu. Bă, da, bă, să facem explicații. De ce sunt safe? Deci, Atât. ok, I'm gonna die. Goodbye, world. Nu-l omorâ, Doamne, nu-l omorâ. De ce? De ce? De ce să nu Nu moară? merită. Uite-te la fața ta. Eu... Eu am față de mafiot. Ai față de heavy. Nu-l omorâ, Doamne, fac orice, nu-l omorâ. Omoară-mă pe mine, omoară-mă pe mine. Orice? Omoară-mă. Dai. Ai zis orice. Apucă-te de OnlyFans. Mă apuc de la mai încolo, stai să-mi răspund telefonul. Stai bă, dar așa. Fiți când moare industria de OnlyFans, se apucă ăla de OnlyFans. Hai să ignorăm faptul că a murit. N-am auzit nimic din ce a zis asta, dar ok. Aprob și susțin. Nu știu ce susțin, dar susțin. Doar că dacă dau spina așa și mor. Măcar mor tu. Omoară-mă. De ce nu mă omori? Ai cobit, frere. Eu i-am copit. Oh, shit, am rămas Hai. noi doi. Asta n-a Bă, păi murit. știi cum se spune? Bă, uitați-vă. Nu! Asta la vista. Te rog, eu La omoară-mă. vista, baby. Hai să ignorăm faptul că asta futea scaunul. Da. May all and God surrender, but still, you're my friend, and you shall not die. Stai, You shall not die. gata. Aici o să pun muzică Așa. de aia dramatică. Așa cum spune Spy, I'll see you in hell. Ah, shit. Cum ar spune un mare viden care a apărut în Call of Duty Modern Warfare 2. Holy Cum shit. s-ar zice el? Good. There's one lieutenant. Îmi place că ăsta un fundal fuge așa random. Asta e moare netul din nou. There's one lieutenant. Asta e nu mi-a murit netul. Nu! Bă, nu închide, nu închide. Hai bă! I'll see you in... Holy shit! Așa, bă, 5, 15, în sfârșit, 4, bă. 2, yes, 1. I'll see you in hell, you handsome hog. Fuck off. You handsome hog. Bă, acum pot Nu se închide zice filmarea. you handsome hog. Ok. Nu, se spune e handsome hog, dar nu pot să spun eu. Braci, încins în laptopul meu.